Salutări dragilor! Am revenit cu un nou tutorial în care vă voi prezenta un suport pentru pixuri, carioci, creioane, gumă de șters, ascuțitoare și așa mai departe. Ideea a fost de a veni cu ceva ușor și practic, atât pentru începători și copii, și de ce nu și cu o idee de inspirație pentru cei avansați. Îmi place foarte mult să reciclez lucruri și materiale de care nu mai avem nevoie sau pe care alții le aruncă și din care putem realiza lucruri minunate. De exemplu, pentru acest suport am să folosesc o cutie de conservă de 800 de grame, adeziv pentru a lipi, sârmă, patent, foară de iută, iar pentru cap am să folosesc, cred că v-ați dat seama ce este, nu? Da, este de la Ouăl cu surprize.
Poate o să vă întrebați sau poate o să aveți ideea că ar fi venit mai bine cu gură, nări, dar sincer am încercat și chiar nu dădea bine pe această formă. Pentru a fi mai practic și mai util, mi-a venit ideea de a-i face un fel de buzunărel, în imaginația mea bogată ca o șa, dintr-o bucată de piele, pe care am tăiat-o dintr-un săculeț care era puțin uzat. M-am gândit că acest buzunărel este foarte practic pentru a pune guma de șters, ascuțitoarea, lucruri mărunte, pe care dacă le-am pune în cutie, le-am scoate foarte greu. Aici să încheie acest tutorial. Dacă v-a plăcut și v-a încântat această idee ușoară și practică, nu uitați să-mi lăsați părerile voastre în secțiunea de comentarii. Până la următorul tutorial, vă pup și vă doresc numai bine!